Fii atent, o chestie pe care am conștientizat-o ieri. Foarte mulți manageri sau antreprenori, atunci când sunt la început de drum și au membri noi în echipă, se focusează foarte mult pe rezultat, pe creșterea business-ului lor. Acum imaginează-ți că ai în gestiunea ta o echipă unde membrii acesteia nu se cunosc între ei. Primul pas și cel mai important pe care trebuie să-l faci este să stabilești o întâlnire de cunoaștere, unde membrii acesteia să vorbească și să comunice între ei. De ce spun că este cel mai important pas? Pentru că tu, atunci când participi la acea întâlnire, în calitate de observator, vei putea observa care sunt abilitățile unor membri, care sunt defectele acestei echipe, care este dinamica echipei, care este interacțiunea între fiecare membru și îți va fi mult mai ușor apoi să delegi și să faci ulterior un brainstorming în care fiecare membru să genereze idei, iar tu să poți să așezi piesele ca într-un puzzle. Îți doresc mult succes!